Haideți să stai lângă mine. Da, haide. Cum? Păi ziceți, băi nu numai pe Hai mă, mine. cântă! Nu mai, filmăm pe toți. Ia uite, hai bă, nene, sigura. Hai. Hai mă. Hai mă. Da, Lidi, Apoi eu aici și voi acolo. Să vă avem amintire și pe dumneavoastră. Pe veniți cu toți, mă. Hai mă, veniți toți, bă, hai toți acolo. Bă, Toți acolo. Stai, nu! Hai, zi una. Încă o dată, mă, încă o dată! Hai. Pace, pace! Și Dumnezeu îi place! Ala di da la, nimănui să nu pară rău că te vede Dumnezeu, Domnul ta, Domnul luat, Domnul să fie lăudat! Domnul să fie lăudat! Să vă trăiască părinții și tot ce doriți! Încă una mică, una mică. Salut! Doamne ajută! Bă, parcă ați spus că mi-a și vă de mâncări, mă! Dacă mai zice o dată să aduc 5 cepe. Nu vă aduc pâine. Acum mergem să luăm ceapă. Păi, o luăm de la ăsta. Lasă-mă, că e bine și așa, mă! Tatăl Ceresc vă iubește pe toți, nu eu. Și eu vă iubesc din suflet și Dumnezeu să vă dea putere și înțelepciune la toți. Și să aveți parte de carte ca să învățați bine, ca să nu rămâneți corigenți. Cum te cheamă? Cum te cheamă? A? Cum te cheamă? Tomiță, eu sunt Tomiță. Și cheamă pe nevastă ta încoa. Dudulica, Dudulica! Mai strigă. Domnul să vă dea viață vedică, să vă trăiască părinții și Domnul și Maica Domnului să vă binecuvânteze de viață vedică! Pace, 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 pace! Hai încă una, Pace încă și Domnul să... una. Încă una mică. Hai că ne place cum cânti. Hai mă, încă una, că stai. Patanichi, dragă, frumusică, tucurică, frumusică, Hai, bă, și mai mulți ați trăiat! Trăiați România! Să vă duceți la vot. Sastimus Bahtalo! Domnul a dat, Domnul a luat, Domnul să fie lăudat. Unde dragoste și pace și Dumnezeu îi place. Da. Domnul să fie lăudat cu voi, cu toți, cu părinții voștri. Hai, Dudulico! Maica Domnului. Cheamă încă pe Dudulico. Dudulica a plecat acolo. Dacă vă deci. Da, vă aduceți și noi pe Dudulica. Ia mă să mă uit și eu acolo așa.